Salutare prieteni și bine ați venit la un nou episod de Farming Simulator 2017 pe acest canal. Bă fraților, ia să urcăm combină. Deci, ia uitați cum să bălângăne asta aici. Ia. Deci am băgat toate modurile care mi le dădeau ei acolo. Și am un mod, deci, uite, dacă merg pe aici, uite cum se strică recolta. Și ăsta e ceva, deci, mega ultra tare. Sunt foarte încântat de jocul ăsta și îmi place foarte mult. Ia să-i dau aici un H, să vedem dacă se încadrează bine. Perfect. Așa. Ia să iau mașina și să fac câteva misiuni. Mergem prima dată unde găsim primul teren. Și uite aici. Dar ce trebuie să facem? Mașina aici. Așa frumos. Și ia să vedem ce trebuie să facem aici. Să dăm cu spray sau alt ceva gen. Așa. Uite cât de tare poate să fie. Adică nu uite deschis. Să strice recoltă și prea tare. Chiar să uităm cum da de jocul ăsta. Așa. Și să vedem dacă ne-am încadrat. Da, am încadrat perfect. Mamă, ce frumos e tractorul ăsta. Vreau și unul la fel. Dar n-am bani, deocamdată. Cred că în primele episoade o să mai lucrez așa misiuni de-astea. Iar după o să-mi iau un LT. Prima dată îmi iau o mașină de cu baloți. Sau nu. Îmi iau de-aia de strâns paie pe jos. Că le conchiriez. Și să pot să-mi iau animale. Uite cum merge. Merge treaba perfect. Fix la fixam, chiar la fixam. Aici, pe partea asta. Și mă ocup de misiunile astea, nu că mi-ar plăcea prea mult. Bine, îmi și place, dar nici chiar așa de mult. Da, mai întâi să... Deci, în primul rând, să fac rost de bani. Mai ușor și mai rapid. Și în al doilea rând, să încerc utilajele astea. Frate, mai mult, deci, ai da bani. Chiar ai da o sumă mare de bani, doar ca să încerci toate utilajele. Așa, ești curios și... Ce claxon de pițigoi are. Ești curios să vezi aia cum merge, aia cum merge. Ce update s-a mai făcut la aia. Și na, din curiozitate. Oh, am închis greșeala asta. Aici venim dintr-o lovitură și gata. Terminăm de lucrat acest teren. Cred că apă. Nu știu, nu știu. Și încă un lucru foarte tare care l-am observat, să pune noroiul diferit pe roți. Adică dacă merg cu asta mai mult pe pământ, pe aia să pune mai mult. Și dacă nu merg cu Dacă merg cu una pe pământ și cu una pe asfalt,
Aia pe asfalt rămâne curată și asta pe pământ să pune noroc pe ea. Deci lucrul ăsta e foarte tare. Chiar îmi place jocul, sunt foarte încântat de el. Să mai mergem și la interior. Așa. Dar la asta cred că noi merg oglinzile sau... nu știu. Habar n-am de ce nu merg. Așa, și aici mai trecem o dată și terminăm. Combina noastră lucrează acum. Gata, se pare că am terminat prima misiune. Așa, ne dă bani. Ia să vedem aici ce mai facem, ce mai trebuie. Deocamdată nimic. Ia să mergem la celălalt teren. Habar n-am ce e aici. Ia să vedem dacă... Ma, băi, nu vreau cu tractorul ăsta. Nici cu ăsta. Altă treabă. Ma, de când așteptam eu să încerc tractorul ăsta. Deci habar n-aveți voi de când îmi doream eu să încerc tractorul ăsta. Ia să văd cum e la interior. Bă, mare lucru nu s-a făcut la interior la asta. Dar na, merge. E frumos că e mare. Și are și foarte multă putere. Dar mă merg că nu s-a făcut la asta. Mult update la interior. Vedeam că e mai mare, da. Mie tot îmi place. Ah, deci la asta e schimbat claxonul. Chiar foarte tare. Ce repede am terminat? Dar nu mai știu unde l-am mutat și unde. Cred că aici. La tap m-am dus. Da, chiar îmi place lucrul ăsta cu modul ăsta. Deci, frate, uite-te tu, cât de realistic pare când se îndoaie plantele astea. Sunt foarte încântat de joc, chiar îmi place. Bine. Da, nu e că nici acum s-a schimbat bordul. Adică s-a prinde lumină în bord. Terminăm cât mai repede și misiunea asta. Și vreau să-mi iau de aia, cum am spus, de adunat până după jos și iarbă, ca să am animale, ca să am mâncare pentru animale, urmă să-mi cumpăr animale și o să-mi scot bani și de acolo, pe lapte. Vreau să-mi cumpăr, cred că oi și vaci. Porcii nu știu ce, la ce ajută, adică cum fac bani din ei. Dar la oi și vaci bănuiesc că din lapte. Perfect. Ia, mai primit aici câțiva bănuți. Combina noastră muncește aici. Ia să mergem cu tractorul ăsta Case IH1455 XL. Și să nu culpăm recul. Ia cu aștept aici. Acum pe unde merg, stric. Asta nu-i de bine. S-a blocat combina acolo. Hai că trec așa. Ce să fac?
Așa. Între timp că să descarc asta, ia să văd cât costă ăsta. O remorcă. Mamă, cred că iau pe asta cea mai mică. Ce am luat? Nu. Nu, perfect. Da, pe aia. Nu mai e, mă. Așa. Și... ce mai îmi trebuie mie? Deci, în primul rând asta. O iau. Băi, de asta nu cred că adună după jos de asta. Bine, fraților, cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați că v-a plăcut să apăsați butonul de like. Cu voi a fost Andrei, ne revedem la următorul. Salutare!